Vă salut, bine v-am regăsit la un nou scurt episod, un tips and tricks într-un minut. Astăzi va fi un tutorial foarte scurt despre cum îmi pun fir pe mulinetele de casting, chiar și de spinning, în barcă singur. În ultima vreme am folosit foarte mult X4 Pro de la Hardcore, este un fir care îmi place foarte mult. Știți că mie îmi plac mai mult firele astea împletite în 4 pentru că sunt mai rezistente la abraziune. L-am folosit de la 0.13 până la 0.17 și sunt foarte, foarte mulțumit de el. Și a sosit vremea să vă arăt cum îl bobinez pe mulinetă. Două noduri Uninot fac de obicei. Leg de ultima bucată de fir ce am avut-o pe mulinetă. Ai scurt cu o foarfecă care să taie bine. Pac. Perfect. Ah, mare greșeală. Am uitat să trec prin ochet. Se vede că sunt obosit. Oare? Mi se întâmplă asta de... No, acum vă arăt eu vouă tips and tricks. Cum să-ți tragi firul singur în barcă. E, ce fain o să fie, o să râdeți de mine. De obicei îl țin cam așa, ca să pot să și strâng. Asta e să pun invers totuși astăzi. Ca să nu-mi pice cleștele din barcă, să-mi pare rău după. No, bun. De obicei atașez firul de o ultimă bucată din firul anterior și până nu uit să iau bucățica asta de scotch care e pe firul, pe rola de fir, să o pun peste nod. Uite că o prind aici între fir. Și dacă n-aveți șosete cu degete, dați șosetele jos și bobinați. Atenție, dacă țineți mulineta într-o parte, se strânge și firul într-o parte pe mulinetele de bait casting. Așa că ajutați și voi firul, adică mișcați stânga-dreapta mulineta să se adune uniform pe tambur. Cam asta este. Așa puteți să aplicați și presiune pe fir, destul de multă. Nu am tras pe tot, pentru că mai am câteva mulinete, e rolă de 200 de metri. Vă mulțumesc pentru că urmăriți acest canal. Pentru cei care sunt noi pe acest canal, nu uitați să dați un like, un subscribe. Bineînțeles, dacă vă plac materialele de aici și dacă vreți să învățați pescuit la răpitor, pescuit la spinning, la toate speciile de răpitori de la noi din țară și chiar de peste hotare. Aici Andrei Sava, țineți aproape și fire întinse!